Vreau să vă spun că sunt foarte emoționat. Am fost toată ziua emoționat pentru că am știut că urmează să vorbesc de pe această scenă pe care în fiecare an urcă atâția artiști și regizori cu filmele lor excepționale care compun festivalul TIFF. Și recunosc că mă simt mult mai confortabil acolo în sală aplaudându-i decât aici pe scenă. Și înainte de a începe, aș vrea să vă rog să vă mai ridic un moment în picioare ca să păstrăm un moment de reculagere pentru Alex Leo Șerban. Vă mulțumesc. Vreau să vă spun că am venit cu mare bucurie, am acceptat din prima invitația de a veni aici, pentru că eu am un respect foarte mare pentru filozofia din spatele conferințelor TED. Aceea că ideile trebuie să circule. Mi-aduc aminte că acum niște ani făceam o emisiune pe TVR1 și am vrut să aduc în discuție o idee pe care o citisem într-un articol al surorii mele, care este istoric, și mi se părea oarecum nepotrivit să o citesc pe sora mea în emisiune și am întrebat-o dacă mă lasă să prezint ideea fără să dau sursa. Și sora mea, care e mult mai de stânga decât mine, mi-a spus: Dragoș, știi ce părere am eu despre proprietate? Te asigur că proprietatea intelectuală e și mai puțin interesantă pentru mine, prezint-o liniștit. Și mai mult decât această filozofie, aceea că ideile trebuie să circule, vin cu mare drag aici la Cluj, pentru că de atâția ani de când vin vara, mulțumită lui Tudor Giurgiu și lui Mihai Kirilov, care fac acest festival minunat, am ajuns să îndrăgesc Clujul cu perspectivele lui, culorile lui, cu oamenii lui frumoși. Și vreau să încep prezentarea de astăzi cu o amintire. De acum, iată, s-au făcut 20 de ani de la Revoluție. Eu, deși sunt bucureștean, am făcut Revoluția la țară, la Lerești, într-un oraș de la poalele Carpaților, de lângă Câmpul Lung. Și după ce trecuseră deja niște zile, eram prin ianuarie, deja imaginile acelea exaltate din studioul 4 de la TVR își pierduseră întrucâtva din atractivitate pentru mine. Eu aveam 8 ani atunci și revenisem la activitățile mele copilărești. Strângeam frunze uscate din curte și le dădeam foc. Eram în timpul unei astfel de activități piromaniacale când vărul meu Alexandru, băiatul Popi, a venit în curte și ne-a dat vestea. Era o veste sosită, cum s-ar zice astăzi, pe surse, dar pe vremea aia nu exista presă liberă, nu exista conceptul de pe surse. Anume că s-a hotărât, Ion Iliescu este noul președinte și tocmai s-a apucat să-și facă guvernul. Repet, eram în primele zile din ianuarie. Era un zvon. Ce mi-aduc eu aminte despre primirea acestei vești este că ea nu m-a nedumerit câtuși de puțin. Îl văzusem pe Ion Iliescu la televizor, mi se părea un om cu capul pe umeri, îmi plăcea că era mai puțin exaltat decât cei din jurul lui și mai ales nu mi se părea nimic în neordine ca alții să hotărască cine este noul șef al statului. Vă aduc aminte, trăisem 8 ani de zile în comunism, mi se părea absolut firesc că o treabă atât de importantă cum este conducerea unui stat să nu fie lăsată la alegerea poporului. Sigur că anii au mai trecut, eu am fost educat în spiritul valorilor democratice, dar pe undeva mi s-a părut că noi ca societate am rămas în această copilărie politică, în care nu ni se pare că ține de noi să decidem ce se întâmplă cu soarta noastră. Și nu mă refer aici la faptul că România au continuat să le aleagă pe Ion Iliescu și când au apărut alegerile libere, ci mă refer la faptul că noi avem o neîncredere funciară în capacitatea noastră de a ne schimba viitorul, destinul. Și mă gândesc acum, de exemplu, la valurile de scepticism care au precedat admiterea României în NATO și în Uniunea Europeană. S-a spus atunci în nenumărate rânduri că noi nu o să intrăm în aceste organisme orice am face. Și subliniez particula asta, orice am face. Ca atare nu depinde de noi că facem bine, că facem rău, noi nu o să intrăm, alții decid pentru noi. Ori eu cred că adevărul e puțin altul. Noi suntem astăzi în Uniunea Europeană și facem parte din NATO, pentru că un număr de români, nu mulți, dar nici puțini, și-au făcut treaba, și-au făcut datoria. Niște funcționari publici, niște demnitari, niște magistrați, niște militari, au reușit să reformeze sistemul economic, sistemul public, armata,
sănătatea, învățământul, la niște standarde minimale, atât cât s-a putut. Dar au reușit să le reformeze până la punctul la care aceste organisme au spus ok, hai, îndepliniți aceste standarde. Acești oameni și-au făcut treaba, și-au făcut datoria în disprețul unei majorități care în bășcălie se uitau la ei cum munceau. Și spuneau, bă, oricum, orică faci, orică nu faci, tot nu intri, nu înțelegi, jocurile sunt făcute. Eu nu cred că jocurile sunt făcute. Eu cred că ceea ce faci tu are impact. Mi-aduc aminte că Philip Weller, care era atunci secretarul Comisiei pentru Protecția Dunării, ne-a spus la o conferință la Tulcea, unde încercam să mișcăm procesul ăsta de reconstrucție ecologică, ne-a spus, voi românii nu aveți încredere că vă puteți schimba viitorul. Ați trăit prea mulți ani sub dictatură, când era firesc, orice ați fi făcut, nu avea niciun efect asupra viitorului vostru politic, economic, social. Și nu mai credeți că aveți puterea asta, dar adevărul este că o aveți și ține de voi să schimbați lucrurile. Ei bine, eu cred că lucrurile au început să se schimbe în România și vreau să vă arăt un mic grafic. Ceea ce vedeți aici, cercul mare este totalitatea tinerilor cu vârste cuprinse între 15 și 35 de ani din România, din marile orașe. Cercul acela gri este procentul de 12% care au făcut voluntariat în ultimul an, iar punctul acela verde, o să fiu nevoit să măresc un pic graficul, este numărul celor care au făcut voluntariat pentru mediu. Acum, asta este rezultatul unui sondaj realizat de Gallup pentru British Council în 2004. Și vreau să vă arăt cum arată un sondaj realizat de GfK România pentru Mai Mult Verde în 2009. Avem din nou graficul din 2004 și iată cum arată cel din 2009. Avem din nou cercul gri, numărul celor care au făcut voluntariat în România în ultimul an, este vorba de 29%, și avem cercul verde, procentul dintre ei care a făcut voluntariat pentru mediu, 51%. Numărul ăsta s-a dublat. Și privind aceste rezultate, mi-am adus aminte de o conversație pe care am avut-o cu președintele Consiliului Județean Neamț, care între timp a devenit și ministru, când încercam să facem o acțiune de împădurire la el în județ cu voluntari. Și domnul președinte ne-a spus, domnul Bucurenci, noi stăm aici și discutăm de povestea asta cu voluntariatul, dar discutăm vorbe, dacă vrei să faci o treabă. Trebuie să aduni oameni, să-i plătești, că noi voluntariat făceam și pe vremuri, nu știți dumneavoastră, că sunteți tânări. Adevărul că eu știu, pentru că imaginea următoare pe care vreau să vă arăt este fotografiată de tatăl meu în 1988. El era asistent universitar la Facultatea de Chimie a Universității din București și aici se află în practică la Jegălia, culegând gogoșari. Eu știu prin ce au trecut părinții mei și bunicii mei, știu această nenorocire care a fost munca patriotică în România, dar mai știu că ea nu influențează felul de a gândi al tinerilor din ziua de azi. Noi nu avem această amintire, sau dacă o avem, știm că nu este mai mult decât o amintire urâtă. Chris Abani, care este un scriitor pe care eu l-am cunoscut grație conferințelor TED, și care a scris o carte minunată, Cântece pentru noapte, a spus odată de pe scena TED că lumea nu este niciodată salvată în mari gesturi mesianice. Ea este salvată în acumularea de gesturi simple, ușoare, zilnice, aproape invizibile, de compasiune. Și eu cred că noi ne putem schimba viitorul dacă reușim să acumulăm astfel de gesturi. Iar primii care trebuie să începem această schimbare suntem noi. România nu e o țară perfectă, dar nici noi nu suntem perfecți. Hai să ne uităm puțin la noi. Hai atunci când ne scoate din minți lentoarea cu care autoritățile mișcă un proiect, cu care îl implementează, sau incapacitatea politicienilor de a-și ține promisiunile, să ne luăm noi angajamentul că ne vom ține promisiunile. Să începem să devenim noi punctuali într-o țară care întârzie. Să dăm noi un nou sens, adevăratul sens, sensul primordial expresului sfertul academic, care este sfertul de oră cu care ajungi la o întâlnire înaintea celui cu care te întâlnești, pentru a nu-i da ocazia să fie mai politicos decât tine și să ajungă înaintea ta. Atunci când ne scoate din minți școala din România, rezultatele, calitatea învățământului românesc, să mergem într-un cătun al României sau într-un ghetou din marile ei orașe și să luăm un copil și să-l ajutăm să meargă la școală, să ne asigurăm că are rechizite, că are încălțări cu care poate să meargă până acolo, că are ce să pună pe masă când se întoarce acasă. Și
Și să nu ne uităm la culoarea pielii lui. Să nu ne uităm la greșelile părinților lui. Astea sunt schimbările care eu cred că pot să producă o Românie mai bună. Dar nu pot să vă promit. Nu știu cum o să arate România peste 10, peste 15 ani. Pot doar să vă spun că dacă noi o să facem toate aceste lucruri, dacă o să încetăm să mai fim șoferii pe care arătăm cu degetul în trafic, dacă o să încetăm să fim mitocanul de pe stradă, dacă o să încetăm să fim oamenii neînțelegători care nu lasă niciodată de la ei și care ne scot din minți când sunt în fața noastră, dar niciodată când sunt în pielea noastră, România are o șansă. S-ar putea ca România să nu devină mai frumoasă, mai bună în 25, în 30 de ani. Dar vă asigur că atunci când copiii noștri vor privi în jur și după aia se vor uita întrebători la noi, noi o să putem să-i privim în ochi. Și o să le spunem, eu mi-am făcut datoria. Eu am făcut ce ținea de mine. Atât cât s-a putut. Există o interpretare care mie îmi place foarte tare a miracolului înmulțirii peștilor și pâinii de pe munte. Un teolog a încercat să laicizeze această poveste și să explice că de fapt acolo n-a avut loc un miracol divin. Că de fapt toată lumea avea de mâncare. Numai că fiecare se temea să-și deschidă de saga cu merinde, de frică să nu rămână fără, dându-le celor care nu au. Și că miracolul s-a produs atunci când Hristos le-a spus apostolilor, dați pâinea și peștii voștri și vinul vostru celorlalți. Și atunci toată lumea, îndemnată de gestul acesta, și-a deschis de sagi cu merinde și toată lumea a avut ce mânca. Mie îmi place foarte mult această poveste pentru că, deși elimină divinul din ecuație, spune ceva foarte frumos despre natura umană. Aceea că faptele bune sunt contagioase. Și eu cred că noi așa o să ne schimbăm încet, încet. Pentru că faptele bune sunt contagioase. Și aș vrea să vă las în compania unui pasaj care mie îmi place foarte tare, din Predica de pe munte și pe care îl găsiți în Evanghelia după Matei. Și care spune așa, voi sunteți lumina lumii. Și o cetate nu poate să se ascundă pe deal. Nici o făclie nu o pui sub obroc, ci o așezi pe un sfeșnic, ca să-i lumineze pe cei din jur. Așa și lumina voastră să lumineze înaintea oamenilor, pentru ca ei să vadă faptele voastre bune. Vă mulțumesc!